Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod din Paradisul. Și astăzi, după cum puteți vedea, am strâns foarte multe semințe și vreau să-mi fac o fermă de găini. Hai mă, găini, o merg mai repede odată. Dacă nu te tai, te fac râme. Așa, după cum puteți vedea, culeat am făcut ferma de găini. Uitați aici, aia trebuie să stai găinile. Hai găină. Aport, băi, te aport. Uite. Hai, zi. Uite, găină cu minte ești. Băi, intră aici, adu-mă. Corcitură. Da. Bun. Am prins una. Și hai să facem ferma de găini. Ne trebuie o găină. Bă, ăla e un pui. Revine puiuțul după mine. Va crește el mare. Încă o oiță. Da. Bun. Și-am dat. Mai am găsit o oiță. Mi-am făcut, uitați, 4. Chiar 2. Am găsit foarte multe oițe. Merg tocmai atunci seara. Bă, puiuțule. Puiuț. Bravo, îți puiuț pe minte este. Nu vine semințele. Fede. Când crești. What? Gata. Am făcut-o să crească. Poate ieși afară și tu mănâncă. Fede. Pap. Nebunoană, mi-am făcut fermă de găini. Mă, ce le se omoară. Ce frumoase găinile acum, hai să le tăiem. Bun, mă, ne trebuie să vin cu carne, oameni buni. Pa. Iar un pom. Mamă, ce mulți pomi. Uitați încă o găină. Eu semințe, o sămânță îmi trebuie. Doar una. Doar una. Bun, am o sămânță. Găină. Hai, băi. Oa, eu am prins nitro. Băi. Hai, găinușo. Haide, intră aici. Intră aici. Uite, mama. Gata. Nu mai deschide. Fed. Na, găină. E seară deja. Cine mi-a spus că e seară? Fac. Să vedem ce mai avem prin chestul ăsta. Chestul. Culcă-te să rog. Salutare, oameni buni. Eu sunt. Bun. Îi facem o lopată. Să scotem dirtele astea mai repede. Așa, pac. Și să băgăm lemnul. E frumos în care. Nu urât. Eu știu să fac case foarte faine în Minecraft. De asta vreau să spuneți în Minecraft. Nu știu că vreau să fac șmecher. Nu? Pac. Nu, unde mi toporul? Pac. Taie. Așa. Voi juca mapa asta tot pe multiplayer. Da, prima dată o să trebuia să fac niște setări. Să vă zic numărul acela de telefon. Chiar poți fi chiar tu, cel care joacă cu mine Minecraft. Dați patul.
De să băgăm dirtul pe tine. Pe tine, pe tine, pe tine, pe tine și pe tine. Așa. Nu mai vreau. What the fuck? Câte găini sunt? 3 găini. Dar de unde mai ești și tu, mă? Mai căutăm, mai ne trebuie o oiță. Făceam o. Încă unul, deci la flori, poate găsim un templu. Bun. Este exact ca la parcurs. Eu am jucat parcurs și știu. Pac, ia bostan mai repede. 15 bostani, mai. Baci! Omoare săracul. Mâncarea pe primul loc. Și o oaie rea, bacă. Na. Bun. Bingo, ia. Mamă, oare ăștia pot să îi mănânc? Ia să încerc. What the fuck, ești nebun? N-am venit să căutăm o oiță. Mamă, ce frumos. Nu-i așa, oameni buni? Ce frumoasă este viața când stai la bar până dimineața. Ce frumoasă este viața. M-am rătăcit din mapa mea. Na bun, când mi se face foamea, mâncarea e cool. La ce păcat că nu mai am lână. Op. O să vreau să fac ceva din lână. Dar înapoi. Dar nu mai țin minte unde este căsuța noastră. Mamă, acolo iată este un loc de brazi. E bine, acolo ne mutam. A, uitați căsuța. Să vedem ce fac găinușele. Găinile, găinușele. Hai să mai le dăm semințele. Când ne trebuie foarte multă și așa trebuie să spui foarte mult. Bă, mai trebuie să mă duc să mă găsesc. Sămânță. Cine nu-i gata este acolo pata. Uite-ți. Te-am găsit sămânță. Wow, nu, oh, cu nou. Fed. Țăie. Știți la mine o fed. Mamă, uitați acolo. Ăștia nou, sau ce e aceea la... Dă un găină cu... Spartu, i-am dat în cap la găină. Uitați acolo un poiuț. Na bun, cam ăsta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. În episodul celălalt vom face aici o grădină de mâncare. Așa, și nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere! Păi iar nu s-o fac cu foame.